Bună și bine v-am regăsit cu un nou video din seria În căutarea parfumurilor ieftine și bune. Dacă nu știți despre ce e vorba, dacă nu ați văzut primul video din această serie, vă spun acum. Fac o serie de clipuri cu parfumuri accesibile pe care le descoperim împreună. Noutăți, nu știu, parfumuri lansate recent sau parfumuri despre care nu prea se vorbește. Vreau să facem unboxing-uri, o să facem și asta. Și la sfârșitul lunii vin cu un video în care vorbesc despre toate parfumurile prezentate în această serie, la sfârșitul fiecărei luni, pentru că vreau să fie o serie care să tot fie, zic, pe acest canal. Și vedem dacă le punem în categoria de parfumuri ieftine și bune sau nu. O să vin și cu topuri. O să vedem care sunt cele mai bune și acum totuși căutăm parfumuri ieftine și bune, dar nu căutăm parfumuri magice, pentru că nu putem să avem pretenții de la parfumurile accesibile să fie bombițe din toate punctele de vedere. Acum căutăm și noi echilibrul, zic. Astăzi vreau să vorbim despre un parfum de la Bottega Verde, un parfum despre care nu vorbește nimeni, dar m-am găsit eu să vorbesc astăzi. Și asta am și zis, că noi căutăm parfumuri ieftine și bune, da? Parfumul de la Bottega Verde este Sogni Floreali, care s-ar traduce vise florale în italiană. Casa asta, Bottega Verde, se găsește prin farmacii, dacă nu mă înșel, și găsiți și pe site. Uite, de exemplu, pe site. Este el acum la 165 de lei, este eau de toalet și are 50 de mililitri, dar cred eu că, nu știu, au niște reduceri și văd că s-ar găsi și la 83 de lei. Știu sigur că la un moment dat mă uitam pe site și am văzut reduceri foarte bune la parfumurile de la Bottega Verde. Mai am eu câteva parfumuri prin colecție de la Bottega Verde, dar nu pot să zic că le-am analizat sau că am apucat să le ofer atenție, dar o să discutăm și despre altele cu siguranță. Parfumul acesta este cu iris și flori de vanilie și haideți să vă spun așa descrierea lui, povestea lui, o să vă zic dacă mi se pare că este din această poveste și spune așa: dulce simfonie de flori care încântă simțurile cu o inimă romantică de iris proaspăt înflorit și note senzuale de flori de vanilie. Ecoul cald și învăluitor al chihlimbarului și al lemnelor prețioase brodează în aer arome magice care trezesc vise și dorințe. Armonie perfectă de eleganță și delicatețe pentru un veșnic visător. Da. Să știți că parfumul este destul de seducător, de elegant, este un parfum cremos, pudrat, cu multe flori. Ca și note, are în deschidere rodie, piper roz, bergamot, în mijloc are floare de vanilie, petale de iris și gardenie, iar în bază avem cașmir, lemn de cașmir, santal și ambră albă. Este un parfum cald. Eu o să vă spun așa ce simt după ce s-a uscat parfumul, apoi o să-l pulverizez din nou, pentru că l-am pe mână. Când s-a uscat, miroase foarte bine a flori pudrate și vanilie. Este o combinație de flori și vanilie. Aș putea să spun că regăsesc și niște violetă, dar da. Da, este un parfum feminin, delicat, dulce, dar nu foarte dulce. Este mai mult floral decât vanilat, deci avem un buchet de flori pudrate, îmbrăcate într-o vanilie fină. Haideți să-l pulverizăm pe mână. Îl văd potrivit în povestea asta. Îl văd un parfum senzual, feminin, foarte pudrat și hai să vedem. Deci,
În deschidere, fructele astea nu simt neapărat rodie, nu simt spicy sau efervescent în deschidere. E ușor fructat, dar tot pudrat îl văd, tot așa un parfum dens, plin, pudrat. Nu știu, e un buchet de flori pudrate în care nu mai ai loc să mai pui nicio floare. Cam așa îmi dă senzația, deci nu mai este loc, este plin de flori pudrate. Are o vanilie plăcută. Acolo în background are vanilia asta. Aș vrea să văd cu ce este asemănat parfumul acesta. Eu pot să vă spun că mă mai duce cu gândul la un parfum, la Fenice, de la The Merchant of Venice. Nu pot să zic că e la fel, dar mă duce cu gândul la parfumul acela pentru că și acela este un parfum vanilat, dar tot așa, vanilia asta îmbracă un buchet de flori pudrate. Așa văd și acest parfum. Și acela este dulce, dar nu foarte dulce, la fel este și acesta. Este o vanilie foarte plăcută, da, floare de vanilie, mă rog. Pentru că este mai mult floral, este asemănat cu ce ați pățit? Cu ișrac de la Orientica. Nu știu ce să zic, că l-am testat parcă pe acesta la un moment dat, dar nu mai țin minte. Sau cu This Is Us de la Zadig & Voltaire. Mi se pare mai mult lemnos acela. Nu pot să zic că-l duc în zona aia. Apoi cu Wild Vanilla Orchid de la Floral Street. S-ar putea să se ducă în zona asta de parfumuri florale pudrate. Nu l-am testat pe acesta, n-am ce să zic. Și apoi, ce credeți? Cine naiba a semănat pe lumea asta, pe Fragrantica? Oricum, nu vă luați după asta, pentru că puteți să o dați în bară dacă cumpărați blind și vă încredeți în oamenii care își dau cu părerea pe Fragrantica. La Belle Le Parfum. N-are nicio treabă niciodată, nu știu cui s-a părut așa ceva vreodată. Ia să vedem. Dacă și altora li s-a părut, uite, avem un like și 2 de dislike. Păi, bineînțeles că ar trebui să aibă 100 de dislike-uri. Ideea asta de, sau asemănarea asta. În niciun caz. Uite, spune cineva că este un parfum bun și dulce, original. Ce? Care un vibe fructat lactonic. Banană și milkshake de banană verde și milkshake de rodie ca și idee. Și spune că după 3 ore nu se mai simte și că îl poartă vara. Eu îl văd potrivit și vara pentru că nu este un parfum foarte puternic, este chiar o apă de toaletă și mă gândesc că 3 ore e ok. Da, acum se simte și mai floral. Deci după ce s-a uscat, se simte și mai floral. Cu acea vanilie pe fundal, dar clar este un buchet de flori iris violetă. Eu simt și violetă în parfumul acesta. Și de obicei, parfumuri, am avut parfumuri mai multe de la Bottega Verde, parcă. Și mai aveam încă o casă, tot așa era multă violetă prin parfumurile alea. Dar da, v-am zis, este un background vanilat și un buchet mare de flori pudrate. Este dulceag, este feminin, este plăcut. Și chiar se simte cumva ceva ciocolatos acolo, nu știu. Mă duce cu gândul și la cuir de nui, la vanilia din acel parfum. Dar totodată se simte buchetul de flori pudrate, iris, floarea de vanilie, care bănuiesc eu că este și ea una pudrată, și un pic de violetă. Dar miroase bine parfumul, să știți, o să-l port și o să revin în clipul acela pe care îl fac la sfârșitul lunii. Îmi voi nota
despre persistență, despre cum se simte, despre proiecție și așa mai departe. Și o să vedem dacă îl punem în categoria de parfumuri ieftine și bune sau nu. Noi ne vedem în curând cu un video nou, însă nu uitați să vă abonați dacă nu ați făcut-o încă. Lăsați și un like și împărtășiți cu prietenii voștri. Dacă sunt în căutarea unor parfumuri sau sunt pasionați de parfumuri și urmăresc astfel de content, alăturați-vă dacă doriți să susțineți acest canal și noi ne vedem în curând cu un video nou. V-am pupat! Pa, pa!